Bună și bine v-am găsit în episod. Astăzi vor reacționa la acest lucru. Da. La trailerul de la Chapter 5 Season 3. Și eu l-am văzut, dar mi-a plăcut prea mult și am zis, hai mă să-l și filmez. Și să nu mai vorbim, să dăm direct la treabă. Ok, deci, după ce văd, ea, adică Hope, este personajul principal. Bright Bomber, care va fi altceva, și skin-ul ăsta. Nu este în Battle Pass, că nu o să ne uităm în videoclipul ăsta, puteți să-l găsiți. Skin-ul ăsta. Full. Da. El e swimit. Și vine ei. Și ei vine înspre zona noastră. Megalodon! Mi se pare foarte șmecher. Apropo, pentru cei care nu știu, o să vină Nuka-Cola în joc. Foarte mult o să fie despre... Am uitat cum se cheamă jocul. Acum am uitat. Bruh. Dar o să vină Nuka-Cola, Fallout, așa. O să mai fie, se reîntoarce minigun-ul, Combat Assault Rifle, vine Flamethrower și Combat Shotgun. Asta e foarte șmecher, cați-mă să mi se pare șmecher. Combat Assault Rifle. Aici niște mult. Ada cu Nuka-Cola. Uitați, minigun-ul. O armă. Da, e șmecheră. Combat Assault Rifle. Harpun. Și Flamethrower. Asta, uite, asta e șmecheră. E fix ce v-am arătat. Nuka-Cola. Poți să pui atașamente la mașină. Și asta e Combat Assault Rifle, care poți să pui. Un autobuz. Arma asta care mi se pare foarte OP. El care are și el o mitică, cred. Bright Rider, așa o cheamă. Și ăsta e autobuz. Și... da! Așa se cheamă. E și Battle Pass-ul. Nu doar la el ei. Și sunt foarte multe chestii noi. Aici sunt mai multe chestii cu Fortnite. Dar da, cam aici cu acest clip. Sper că v-a plăcut. Pa!